Okay, tati. Hi. Say, Hi. say How hi. are you Hi. doing? How are you doing? Spin yourself. Dacă cei din țară văd acest recording, suntem la școală la Adi. Oh! Aproape că ai căzut. You almost fell. You're just about to fall. I did. Suntem la școală la Adi. Școala se cheamă John Mills. Mami, o să încerc să trimit înregistrarea asta să vezi. Deci suntem în cinta școlii lui Adi, unde merge la școală, în parculețul de la școală. Ia să vedem dacă trimit câteva imagini și cu mine să mă vezi. Aici sunt eu, mami. Te-am pupat, salutări. Astăzi e duminică, deci după ce am fost la biserică, Pami e la servici, iar noi am ieșit un pic cu bicicletele afară. Bicicleta lui Adi e aici. Aia e bicicleta lui. Iar bicicleta mea, aia mai mare. Zi frumoasă afară. Deja se simte mirosul toamnei. Doamne ferește. O să luăm câteva imagini și din față, cred. Iar ăștia sunt câțiva colegi de clasă de-a lui Adi.